Sunt încondeate cu motive geometrice și renumită pentru picturile murale exterioare, această capelă Sixtina a Estului. Recunoașteți personajul? A? E pupăza din tei? Lacul este bogat în păstrăvi, iar dacă sunteți iubitori de pescuit, bună dimineața! În această dimineață este mai cald față de ieri și suntem recunoscători pentru asta. Ei bine, astăzi, înainte să ne îndreptăm către casă, vrem să mai vizităm câteva din obiectivele turistice din Bucovina și primul dintre ele este Muzeul Oului din Vama. Se spune că acest muzeu adăpostește cea mai mare colecție de ouă decorate din România și una dintre cele mai impresionante din lume. Așa că, haideți să vedem despre ce este vorba. Uite, ne întâmplinește și niște cățeluși aici. Ce frumoasă este casa, te rog. Superbă casa. pentru că oul este un simbol al vieții și al fertilității în multe culturi, aici aparent capătă o semnificație deosebită. Fiecare ou expus este o mică operă de artă din punctul nostru de vedere, realizate cu migală și pasiune de meșteri populari din diferite colțuri ale lumii. Începând de la ouăle tradiționale românești, care sunt încondeate cu motive geometrice și florale, și care sunt specifice zonei Bucovinei, dar avem și din alte regiuni ale țării aici. Ornamentarea este extrem de variată. Ea cuprinde, așa cum ziceam, aceste simboluri geometrice, vegetale, animale și au diferite semnificații. Spre exemplu, linia dreaptă verticală simbolizează viața, iar linia dreaptă orizontală reprezintă moartea. Linia dublă reprezintă eternitatea, dreptunghiurile simbolizează cunoașterea, iar linia ușor ondulată e curgerea apei și purificarea. Spirala este simbolul timpului și al eternității, iar spirala dublă trasează legătura între viață și moarte. Foarte multe lucruri am învățat în acest muzeu și impresionante sunt aceste exponate, dar și povestea din spatele lor și, sinceră să fiu, merită din tot sufletul să veniți să vizitați acest muzeu. Dacă nu știați, pentru a obține culoarea roșie, de obicei gospodinele, inclusiv mama m-a învățat că să strângem coaja de ceapă sau plante cu floare purpurie pe care ulterior le uscam și apoi le punem la fiert pentru a reda acea culoare roșie a oului. Iar cea mai frumoasă culoare se capătă din aceste coși de ceapă roșie și din frunzele mărului pădureț sau din sovârf. Pentru galben am folosit întotdeauna florile de tei sau frunzele de măsteacăn iar pentru albastru eu nu am folosit, însă pe vremuri se foloseau foarte mult viorelele, iar pentru verde se întrebuința răchițica. Instrumentul cu care se trag liniile se numește tișiță și se folosește de obicei pe ouăle de găină și de rață. Bineînțeles, există un întreg proces pentru vopsirea ouălor și pentru ornamentarea lor. Unele de-a dreptul chiar se golesc înainte de a le ornamenta, de a le colora. Ce este foarte interesant, faptul că inclusiv am văzut creații ale fondatoarei acestui muzeu, lucrări ale doamnei Letiția, o artistă recunoscută la nivel internațional, care a adunat și restaurat cu migală această colecție impresionantă de ouă. Aici o să găsiți peste 82 de țări, ouă din 82 de țări, fiecare cu propriul stil și semnificație culturală. Veți găsi inclusiv ouă din Africa, din Asia, din America și Europa, decorate cu motive exotice și materiale neobișnuite. Inclusiv în colecție sunt incluse ouă de păsări exotice, precum emu, nandus sau flamingo, dar și copii ale acestor faimoase ouă fabergi. Sincer, ne-a plăcut această vizită la Muzeul Oului din Vama. Pentru noi a fost și rămâne o experiență unică, plină de culoare.
Am aflat povești fascinante despre tradiții, despre obiceiuri legate de ou. Am admirat maestria meșterilor populari și am descoperit o parte din bogata noastră moștenire culturală. Dacă și vouă v-a plăcut, lăsați-ne un like, iar dacă nu v-ați abonat încă la canalul nostru, acum este un moment bun. Și astfel o să fiți aproape de noi și în următoarele noastre călătorii. Și dacă nu ați reușit să vedeți încă primele părți din vlogurile din Bucovina, o să vă lăsăm link-urile în descriere ca să le puteți viziona și să vedeți cât de frumos a fost weekendul nostru în Bucovina și le recomandăm cu mare drag. Lăsați-ne și nouă un comentariu dacă ați reușit să le vedeți și voi aceste obiective. Ne-am oprit la Mănăstirea Humor, care este și ea inclusă în patrimoniul UNESCO. Și o să aflați de ce anume. Pentru că această mănăstire este renumită pentru picturile murale exterioare care au fost realizate în anul 1535 și reprezintă, bineînțeles, scene biblice, sfinți, apostoli, dar după cum se observă și aceasta se află în restaurare, pentru că timpul spune cuvântul și multe dintre aceste picturi s-au degradat foarte tare. Nu știu dacă se poate vizita în interior. Haideți să vedem. Nouă. Ne-am oprit la Mănăstirea Voroneț, care este una dintre cele mai faimoase mănăstiri pictate din Bucovina și după ce am lăsat mașina parcată, mergem practic pe această alee care te duce către mănăstire și în stânga, în dreapta, avem tot felul de comercianți cu diferite produse artizanale și nu numai. Uite-te la ce interesante sunt aceste căciuli. Uite ce frumoase sunt astea. Foarte frumoase sunt. Adu-mi aminte când ne întoarcem să ne oprim aici. Foarte frumos. Da, spuneam de Mănăstirea Voroneț, este una dintre cele mai faimoase datorită picturii numită și Capela Sixtină a Estului, datorită freșcelor sale excepționale și a culorii albastre unice, care până în momentul de față nu s-a descoperit secretul acelui albastru de Voroneț. Foarte frumoase sunt costumele populare, bluzele. Uite, și aici avem vasele de lut de la marginea. Mănăstirea a fost ctitorită de Ștefan cel Mare în anul 1488, într-un timp record de doar 3 luni de zile și 3 săptămâni, aparent. Și
Abia aștept să vedem dacă... Sperăm să nu fie la fel de multă lume cum era și la Voroneț. Ce festiv! Căsuța cu bunătăți aici. Ia, ce avem? Turta casei, turtă cu telemea, plăcinile, toate poale în brâu. Iam, iam, iam. Gogoașă de casă sau cu Nutella, tot felul. Da. Miere. Și aici au langoș, tot felul de bunătăți, poale în brâu. Îți lasă gura apă. Deja salivez. Mult timp a trecut de când am mai fost la Mănăstirea Voroneț, așa-i? Foarte mult timp. Bineînțeles că la fiecare mănăstire sunt reguli de vizitare, în sensul că trebuie să respecti locul și trebuie să ai o îmbrăcăminte adecvată, să nu fii indecent îmbrăcat. Da. Nu. Da, o să mă duc eu. Este prima mănăstire pe care am vizitat-o noi weekendul ăsta cu taxe de vizitare. Până acum n-am plătit. Astea sunt biletele noastre de astăzi. În loc de bilete ne-au dat 2 brățăruci de cei 10 lei de adult. Care vrei? De un albastru. Hai să facem turul. Ca semn al recunoștinței pentru tămânirea venită și al temerii pe care o încerca. Ea se temea pentru faptul că la atunci Hristos ne furase timp, dar și pentru că încălătoase Cred că deja au ieșit cu Sfintele Daruri, preoții. Se vede, se observă că pe partea aceasta s-au deteriorat foarte tare picturile. Abia se mai observă. Dar pe timpuri erau de-a dreptul foarte impresionante și ele au fost realizate în aceeași perioadă cu construirea bisericii. Dar după cum se observă, din cauza condițiilor meteo, s-au degradat foarte mult în timp. Și aici avem această capelă Sixtina a Estului. Foarte frumoasă. Își definise întreaga viață ca având semn doar pentru vădirea Părintei. De numai e singura dată când Mântuitorul s-a adresat cuiva cu acest apelativ. Mai mult, Hristos a apărat. Iar pe partea aceasta se observă că picturile, frescile exterioare sunt mult mai pronunțate, pentru că au fost ferite de intemperii. Și păcatul de aceea Iisus a spus să meargă în toamnă și să nu mai fie tulburată de gândul suferinței și al bolii frica Tatălui. Viața ei ne duce la sfârșit pentru că în iubirea O să pășim și noi în interiorul bisericii. Umilința ei, Iisus Hristos este remediul tuturor suferințelor și umilințelor pe care îndurase, o credincioasă care nu putea fi tăinuită, o credință care nu putea fi tăinuită, mai ales că venea din partea unei care făcea parte din popor ce se îndepărtase de Dumnezeu. Pentru că ne plac lucrurile inedite, ce credeți că am găsit în Câmpul Lung? Am găsit acest parc tematic numit Dumbrava Minunată, care cred că o să ne transporte într-o lume plină de magie și aventură, inspirată din poveștile noastre tradiționale. Haideți să vedem despre ce este vorba. Să ne luăm biletele de intrare. Ce fain e! Avem aici inclusiv un program de funcționare zilnic de la ora 10 la ora 18, iar tarifele sunt
Pentru maxim 3 ore 20 de lei copii și adulți 30 de lei, 4-5 ore prețul urcă cu 10 lei, pentru o zi 50 de lei biletul de adulți. Iar biletul interactiv este 40 de lei pentru copii și 50 de lei de adulți. Am plătit biletele de intrare și acum o să începem să explorăm acest parc. Aici văd că au un lăcușor și... Cu bărcuțele, așa zise, Da, mașini, bărcuțe. Da, nu, uite, ai și caiac, da. da, ai și caiac și bărcuță și hidrobicicletă, cred că sunt acestea. Foarte drăguț. Și o singură accesare îți faci. Nu zici. Ce fain! Din păcate nu știu cine a creat acest parc, dar cumva cred că putem presupune că s-a inspirat din operele lui Mihail Sadoveanu și spun asta pentru că din start numele de Dumbrava Minunată, știți foarte bine cine a scris Dumbrava Minunată, da? Și această povestire creează practic o imagine a unei lumi, să zicem, idilice, a unei copilării fericite și a unei legături puternice cu natura, cu toate elementele care se regăsesc în conceptul parcului. Deci sunt absolut superbe. Foarte mult îmi plac. Încolo poți să mergi către Tiroliană, că inclusiv ați văzut că la intrarea în parc aveați prețurile pentru parcul de aventură. Ce frumos e făcută! Uite, deci scanăm acest cod și cred că auzi povestea Fata Babei și Fata Moșneagului. Practic e un parc foarte interactiv și în același timp înveți din povestirile noastre, din cultura noastră. Foarte frumos. Aici se creează, cred că, o nouă poveste. Aici... Nu știu dacă e punguța cu 2 bani. Intră în lumea și bucătăria piticilor. Dar ai grijă la cap, zice. Eu sunt mititică de statură. Ce drăguț! Aici e un loc în care, într-adevăr, poți să mănânci, poți să iei masa, servești ceva rece. Primești la intrare un ceas pe care îl poți alimenta cu bani, tocmai pentru a achiziționa tot felul de lucruri din cadrul parcului. Ce fain e alea asta cu aceste umbreluțe. Super. O lume plină de curcumbeu. Da, nu știu dacă are rost să mergem până în capăt, pentru că în capăt este locul de joacă pentru copilași. Nu cred că are rost să mergem. Ideea este că aveți și posibilitatea asta, să optați pentru locul de joacă. Hai să ne întoarcem în parc. Aici avem și toaletele, în caz că aveți nevoie.
ieșirea oricum este pe partea cealaltă, deci tot acolo trebuie să trecem când mergem către ieșire, o să trecem pe la locul de joacă. Grijă la cap! Hai să mergem pe aici. Uite, au și inclusiv piscine, bazine bine de apă, grotă, trambulină, cascadă, gară. Deci e foarte mare parculețul. Ce drăguțe sunt băncuțele astea. Și aici avem, din nou, dacă scanez, Fata Babei și Fata Moșneagului. Povestea, poți să asculți povestea. Și aici recunoașteți personajul, a? E Pupăza dintâi? Ce spuneți? E Pupăza dintâi, da. Foarte drăguț. Ursul păcălit de vulpe, cred că e acolo. Da, ursul păcălit de vulpe. Și aici cred că este capra cu treiezi. Da, ce tare! Da. Aici prâslea cel voinic și merele de aur. Dar cât de frumos sunt realizate. Niște lumea poveștilor. M-am băgat în scorbură. Superb, uite și castelul sus. Da, aici mergi către traseul de aventură tiroliană. Lăsați-ne un like dacă vă place acest parc și dacă știați de el. Bineînțeles, lăsați-ne un comentariu și din curiozitate, pe voi cum v-a făcut să vă simțiți în momentul în care l-ați vizitat? A trezit copilul din voi? Sunt curioasă. Care era povestea voastră preferată când erați copii? V-ați transpus în acea poveste vreodată? De exemplu, mie îmi plăcea foarte tare Cele 12 lepede. N-am văzut-o aici, ce drept. Cred că atât am avut de văzut acolo. Nu știu, în partea asta. Acolo îi văd un tunel. Uite și cascada. Acolo e cascada, de fapt. Aici e cascada. Nu știu cum ajungem în parcul ăsta. E trenulețul. Acum m-am prins. Da, deci, practic aici se plimbă trenulețul. Ai văzut? Deci pe acolo se plimbă, acolo e șina. Practic, locul unde se plimbă trenulețul și observați cascada, tunelurile, nu văd să funcționeze în momentul de față. Nu știu, poate pentru că nu s-au luat bilete, nu sunt oameni care și-au luat bilet cu trenulețul, dar ai posibilitatea asta să te plimbi cu trenulețul. Foarte drăguț realizat și probabil că zona asta unde albastru aici pe jos, cu siguranță mă gândesc că e pentru copilași să se joace, nu știu, cu skateboard-urile sau cine știe. Lăsați-ne un comentariu că noi nu știm. Dacă voi știți, spuneți-ne într-un comentariu. Cred că aici se încheie vlogul nostru în Bucovina din acest weekend. Aici este și ieșirea din parc, prin magazinul de suveniruri. Noi vă mulțumim că ați fost aproape de noi
și de această dată. Lăsați-ne un like, apăsați butonul de subscribe dacă nu ați făcut-o până acum și nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase. V-am pupat, dragilor! V-am pupat! Ha! Ați crezut că ați scăpat de noi? N-am închis vlogul. Pentru că ieri am fost absorbiți de peisajul din Bucovina și am omis să oprim la Iezerul Sadovei. Am oprit astăzi. Așa că am profitat de vremea bună și de faptul că eram cumva în drumul nostru și am zis că este o ocazie bună pentru noi să vă prezentăm și acest obiectiv turistic din Bucovina. Este unul dintre cele mai frumoase lacuri naturale din România și este un lac glaciar, dacă nu știați, iar în vremea bună se oglindește foarte frumos, în aceste ape cristaline se oglindește foarte frumos cerul și pădurea. Este absolut superb. Spre deosebire de multe alte lacuri, Iezerul Sadovei nu s-a format prin topirea ghețarelor sau prin activitatea vulcanică. El este un lac de baraj natural, rezultat în urma unei alunecări de teren foarte mari. Totodată se spune că Iezerul Sadovei ar fi unul dintre cele mai vechi lacuri de baraj natural din România. Te poți plimba de jur împrejurul lacului, poți să faci și câteva trasee. Atenție la treaptă. Uite ce frumos se oglindește pădurea. Superb. Lacul este bogat în păstrăvi, iar dacă sunteți iubitori de pescuit, nu uitați să vă aduceți echipamentul. Și cred că aici poți și campa, doar să aveți grijă la urși. Am văzut foarte multe indicatoare către lac că spre înserat apar urșii. Uite ce mulți peștișori, mititei, mititei, mititei. Nu știu dacă ai observați, sunt foarte mici. Iezerul Sadovei este învăluit în mister și legende, ca majoritatea locurilor. Se spune că pe fundul lacului ar fi ascunsă și o comoară uriașă, păzită de creaturi mitice. Iar aceste povești fac din lac un loc și mai fascinant. Din păcate nu știu să vă zic exact adâncimea lacului. Citisem la un moment dat că ar fi undeva la 12 metri în anumite locuri, dar nu se știe cu exactitate. Este un loc foarte frumos unde poți să îți petreci o zi de duminică, te poți plimba, lași mașina aici, faci câteva trasee, poți să iei masa la restaurantul de aici. E chiar drăguț și frumos și aer curat.